ați revenit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi vom discuta despre a treia mamă dintre mamele cu tulburare de personalitate, respectiv mama borderline. Am discutat deja despre mama narcisică, mama histrionică. Ele sunt diferite prin faptul că se manifestă diferit față de copil, au și caracteristici în comun și mama borderline nu poate fi departe, dar este o combinație între cele două și chiar mai mult decât atât. Dacă mama narcisică este rece, dominatoare, persecutoare, ea spune, te iubesc, dar nu-ți arăt asta niciodată. Mama histrionică este manipulativă și sufocantă cu emoțiile pe care le are. Expresiile pe care le folosește sunt te iubesc și sufăr pentru că te iubesc și sufăr că tu nu mă iubești destul. Mama borderline este ambele și mai mult decât atât în sensul în care ea este regina. Exact comportamentul ei se atribuie unui comportament de regină capricioasă. Este impunătoare, sperie, ulterior trece într-o criză de dramă și de suferință pentru ca ulterior să pedepsească pe toată lumea fără să gestioneze niciun conflict, pleacă sau persecută, de cele mai multe ori sufocă sau abandonează. După cum vedeți, este o combinație între răceala mamei narcisice și sufocarea mamei histrionice, doar că este mai mult decât atât și prin oscilarea între aceste două roluri și mai mult decât atât prin această impunere a pedepsei. Practic, de regină nu scapă nimeni. Este regina frumuseții, regina atractivității, regina iubirii, regina loialității pe care o cere. Adică ea cere toate lucrurile astea să le primească în același timp și a făcut în mintea ei, așa cum narcisicul își face acea bulă în care nu intră nimeni, iar histrionicul are total dezintegrată acea bulă și toată lumea poate să-și facă loc pe acolo. În borderline, această zonă de eu ceilalți este în două părți care se răsucește în permanență în pole extreme, ca și cum această bulă ar fi tăiată în două, o parte este bună, o parte este rea. Borderline-ul trăiește între extaz și suferință clinică. Când spun suferință clinică, este vorba despre acea durere care este resimțită constant, psihic, emoțional și fizic, până la nivelul la care borderline-ul să-și facă rău, să se automutileze, să încerce să se sinucidă doar ca să scape de această durere. Ei bine, copilul unei astfel de mame nu știe niciodată la ce se aștepte de la ea. Acum este în extaz, îl pupă, se joacă cu el, se alintă, îl provoacă la comportamente periculoase și la risc extrem. Acum este extrem de furioasă, nejustificat, dar îl pedepsește pe copil pentru asta. Acum îl adoră, nu poate trăi fără el și îi face toate capriciile, chiar și ce nu este deloc sănătos și nu s-ar fi gândit vreodată un copil la așa ceva. Acum îl abandonează și îl părăsește fără nicio remușcare. Bineînțeles, ca și celelalte două mame,
mama borderline nu-și asumă responsabilități. Bineînțeles că nici pentru ea nu contează nevoile copilului, emoțiile copilului. Emoțiile și nevoile copilului intră la capitolul responsabilități și se degrevează foarte repede de ele. E prea mult pentru ea, nu poate gestiona, nu poate duce acest lucru. Ea nu poate nici să-și gestioneze propriile emoții, cu atât mai puțin să le conțină și să le gestioneze pe ale altcuiva, chiar și ale unui copil. Dar un copil este presant, un copil cere mult, cere atenție, dedicare, îngrijire, cere iubire, cere joacă, explicații, cere să fii prezent, să fii disponibil pentru el. Toate lucrurile acestea nu le poate face. Pentru că borderline-ul este imprevizibil, este oscilant, este inconstant, nu poate rămâne în aceeași formă pentru o perioadă mai lungă de timp. Când spun aceeași formă, mă refer la identitate. Borderline-ul își schimbă identitățile odată cu starea. Când spun își schimbă identitatea, nu mă refer la personalitatea disociată sau popular numită personalitățile multiple. Nu la asta mă refer. Acolo este un nivel grav, serios de disociere. Însă, când vorbesc de schimbă identitățile, schimbă modalitatea de manifestare și modalitatea de gândire. Nu uită cine a fost înainte, dar nu mai are niciun interes pentru cine a fost înainte. Schimbările se fac brusc. Este suficient să cunoască o altă persoană care să aibă un alt stil de a se comporta, alte idei, alte valori și este suficient să îi se pare interesantă această persoană ca să se schimbe și să se transforme brusc în noua persoană pe care a cunoscut-o. În borderline totul este în extreme, cum spuneam, din extaz în suferință clinică, crudă. Tot sistemul mental de valori este în alb și negru. Ești cu mine sau ești împotriva mea? Nu există cale de mijloc, nu există toleranță, nu există înțelegerea unei situații sau înțelegerea faptului că este dezadaptativă, ci pur și simplu se mulează și se transformă după fiecare situație în parte și după fiecare persoană în parte pe care o cunoaște. Este incapabilă să rămână constantă. Dramatizează totul, exagerează totul. Ea nu este atât de ruptă de realitate față de cum este mama narcisică și mama histrionică. Pe de altă parte, exagerează totul dintr-o proprie simțire și dintr-o nevoie de atenție exagerată. Spre deosebire de narcisică, mama narcisică, care exagerează lucrurile pentru că are nevoie să domine, spre deosebire de mama histrionică, care exagerează lucrurile pentru că așa le simte exagerate, borderline-ul le exagerează conștient pentru atenție. Este în stare să facă orice ca să obțină atenție. Este în stare să se arunce de pe pod, este în stare să aibă o tentativă de sinucidere planificată și organizată, astfel încât să fie găsită la momentul oportun înainte să moară. Borderline nu vrea să moară, deși are foarte multe tentative de sinucidere, nu vrea să moară, vrea să atragă atenția, vrea ca ceilalți să se dedice în totalitate ei, vrea o loialitate absolută. Ceilalți sunt obligați să fie loiali, iar loialitatea este din toate punctele de vedere. Trebuie să gândești pentru mine, trebuie să simți pentru mine,
trebuie să te comporți doar pentru mine. Mama narcisică spune trebuie să te gândești ca mine. Mama histrionică spune trebuie să simți ca mine. Borderline-ul spune trebuie să fii pentru mine. Borderline-ul spune toată viața ta este despre mine. Pentru că borderline-ul, așa cum este în polaritate, în poli extremi opuși, borderline-ul este mult mai integrat decât narcisicul și decât histrionicul. Narcisicul este rigid, histrionicul nu are limite. Borderline-ul are și în același timp. Știu, e un paradox ambulant. Dragostea, comportamentul de tip iubire pe care îl manifestă mama borderline este te urăsc, nu mă părăsi. Te iubesc și te urăsc în același timp, în aceeași măsură. Adică este întruchiparea disonanței cognitive și emoționale în același timp. Pentru că această oscilare nu este doar la nivelul emoțiilor, cum este la histrionic, este și la nivel mental. Histrionicul nu își schimbă identitățile. Chiar dacă joacă teatru, interiorul său este gol și maleabil, dar nu schimbă identitățile. Borderline-ul, mama borderline, își schimbă identitățile. Ca atare avem un copil care se trezește astăzi cu o mamă, mâine cu altă mamă, care arată la fel, dar nu au nimic în comun. Astăzi se trezește cu o mamă rocker, mâine se trezește cu o mamă care îi place muzica clasică. Dau un exemplu. Astăzi se trezește cu o mamă îmbrăcată office, mâine se trezește cu o mamă îmbrăcată hippie. Astăzi mama îi povestește despre ce aventuri sexuale noi a avut, mâine îi povestește despre faptul că ea n-a mai făcut sex de 10 ani și nici nu-i trebuie. Un astfel de copil nu poate decât să încerce să devină obsesiv-compulsiv, adică să devină excesiv de rigid. Nu are cum să devină narcisic, deși se întâmplă acest lucru, devine și există și cazuri în care copilul devine narcisic. Pe de altă parte, posibilitatea în care mama borderline se joacă cu copilul ei, petrece timp de tip activități de petrecere a timpului liber, ceea ce mama narcisică nu face niciodată cu copilul ei, decât activități statice în care nu au contact. Mama borderline petrece timp cu copilul său în perioadele în care ea este copilăroasă. Ca atare, copilul trăiește predominant oscilația. Poate să învețe să fie borderline, de exemplu, cel mai frecvent. Poate să învețe să fie codependent, pentru că și borderline-ul este dependent. După cum observați, toate 3 tipologii au împreună această caracteristică a dependenței, pentru că aceste euri instabile, respectiv non-eul sau eul fals de la narcisic, nu există decât prin validarea celorlalți și ca atare și mama borderline, ca să poată să existe, are nevoie de validarea copilului său. Ele sunt toate 3 persoane care au nevoie să fie tot timpul cineva lângă ele. Mama narcisică are nevoie să fie cineva tot timpul pentru ca să poată să-i valideze supremația. Mama histrionică are nevoie de cineva tot timpul ca să poată să-i ofere
partea aceasta de emoționalitate și conținerea emoțiilor sale, mama borderline are nevoie de cineva să fie acolo ca să ajute să-și regleze sau cel puțin să încerce să-și țină sub control emoționalitatea în extremă. Mama borderline caută acea persoană care poate să o ajute să rămână stabilă emoțional și comportamental, deși ea în sine, în structura ei, este în poli opuși. Ca atare, este foarte greu din perspectiva copilului să facă față la acest lucru. Niciodată nu știe la ce se aștepte. Niciodată nu știe dacă are mamă sau nu are. Atunci când se așteaptă ca ea să fie, ea nu e, și când se așteaptă să nu fie, ea este. Este tot timpul inadecvată, tot timpul în contratimp. Ca efecte psihologice asupra copilului avem atașamentul ambivalent. Ba mă vrei, ba nu mă vrei. Avem atașamentul evitant. Sunt acei copii care se satură să tot fie amenințați cu prezența, amenințați cu fericirea, care trăiesc într-o fantasmă a iubirii până se satură că nu există concretizare. Acei copii pe care îi doare prezența părintelui pentru că nu face altceva decât să concretizeze absența sa. Este foarte frustrant, confuzant și în același timp destabilizator. Copilul nu reușește să se obțină stabilitate sub nicio formă. Ca atare, întotdeauna copilul se afiliază partenerului de cuplu sau partenerului cu care rămâne, pentru că borderline este una dintre cele mai promiscue tulburări. Folosește sexualitatea pentru a-și regla emoțiile. Ca atare, schimbă partenerii mult și de cele mai multe ori mama borderline ori își abandonează copiii la parteneri, la unul dintre parteneri, tatăl copilului, ori își ia copiii cu ea și schimbă partenerii în continuare. Ca atare, ori este susținută instabilitatea, ori este susținut abandonul. Constanță, consecvență și coerență nu există. Însă, dacă observați bine, toate acestea sunt caracteristice la toate trei, pentru că avem partea comună a tulburării de personalitate. Și cum am spus mereu, chiar dacă este femeie, chiar dacă este bărbat, când există tulburarea de personalitate, avem clar caracteristicile de lipsă de empatie, de inconstanță, raportul de dominare și putere, instabilitatea și instabilitatea psihică și emoțională și inconsecvența. Ca atare, când avem în vedere tulburările de personalitate și în mod special ale mamelor, este clar că nu avem cum să avem un stil de parenting bun. Mama cu tulburare de personalitate nu este hrănitoare emoțional pentru copil. Nu este în stare, efectiv, nu este capabilă să fie suficient de tolerantă și conținătoare cu un copil al său. Nu mai avem în vedere și partea de transmisie genetică, pentru că putem avea în vedere varianta în care un mediu sănătos poate ajuta copilul către dezvoltare și armonizare. Însă mama în sine, atât timp cât are o tulburare de personalitate, nu este capabilă să fie o mamă bună, nici măcar dacă acest copil al ei nu ar avea programare genetică pentru tulburare de personalitate. Toate tulburările de personalitate sunt măgulite în cazul în care copiilor au tulburare de personalitate transmisă deja genetic și manifestată în primii ani de viață. Și dacă nu o manifestă, au ei grijă să le manifeste. Însă observăm la aceste trei mame cu tulburare de personalitate lipsa empatiei și egoismul.
unicitatea, perspectivă unică în relație cu propriul copil. Ca atare, copiii acestor 3 mame nu au ocazia, șansa, oportunitatea, dacă vreți să o numiți așa, să aibă o dezvoltare armonioasă. Ca atare, nu trebuie să ne mirăm că mulți oameni vin cu traume din trecut, vin cu un stil de atașament dezadaptativ, vin cu frica de a avea încredere, cu frica de intimitate, chiar și cu frica de libertate, vin codependenți, îi sperie perspectiva în care să rămână pe viață cu cineva, îi sperie perspectiva în care să fie abandonați sau respinși. Lucrurile acestea sunt normale și fără a avea părinți cu tulburări de personalitate. Pentru că toate aceste mame, ceea ce fac este să-și țină copiii infantili. Copiii nu se pot dezvolta pentru că ele nu sunt mame cu empatie și capacitatea de a satisface nevoile psihoemoționale ale unui copil. Odată ce nevoile psihoemoționale ale copilului nu sunt satisfăcute, copilul nu se poate separa de mamă, el nu se poate maturiza, nu poate evolua emoțional. Evoluează cognitiv și fizic, este tot. Dar emoțional, ca să poată să se maturizeze, să crească, să evolueze, are nevoie de acordul și susținerea mamei. Ori astfel de mame niciodată nu vor fi de acord să le crească proprii copii, pentru că dacă propriul copil crește, este o amenințare la propria ei existență. Nu mai este mamă. Dacă îi crește copilul, ea nu mai este mamă? În primul rând. Și deși pare o prostie pentru ele, este extrem de important. Este sensul vieții lor. Pe urmă, dacă le crește copilul, apare discrepanța. Ele sunt imature, copiii sunt maturi și este intolerabil și inacceptabil. În plus de asta, își pierd obiectul de șantaj. Și își pierd puterea de control. Ca atare, însă și existența lor este pusă în pericol din mai multe perspective. Ele nu acceptă. Copilul singur poate să aleagă să crească printr-un proces terapeutic. În funcție de cât de mare sau de mic este copilul adult, poate dura mai mult sau mai puțin, dar la vârstă de adult, copilul poate alege să crească, să se maturizeze și să se armonizeze, independent și indiferent de dorința părintelui său. Este o decizie dificilă. Decizia, nu procesul de maturizare, decizia în sine este dificilă pentru că toate aceste mame cer loialitate și fidelitate și toate 3 sunt agresive în cazul separării copilului. Separarea este văzută ca o trădare, ca un abandon, iar asta nu este tolerat. Ca atare, copilul adult trebuie mai întâi să conștientizeze tipul de relație din care a făcut parte și efectele pe termen lung pe care le are, ca să poată mai întâi să se construiască pe sine și apoi să se separe. Dar, așa cum spuneam și într-o ediție trecută, chiar se poate. Este un proces destul de dificil, în sensul că durează mult, implică multă emoționalitate, implică mult lucru cu vinovăția și cu rușinea, dar procesul de dezvoltare și maturizare emoțională prin alegere a copilului deja devenit adult este un proces intens satisfăcător și rezultatul este foarte, foarte benefic.
Pe de o parte este benefic pentru persoana care trece prin acest proces, dar mai mult pentru cei care vin după, pentru copiii copilului care a crescut și pentru toate generațiile care vor urma după aceea. Și da, se poate și mai mult decât atât, chiar merită. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.